Salutare și bine te-am găsit la un nou episodul cu numărul 6. Da, știu, a trecut mai bine de o săptămână de când am postat, dar a fost sesiune, am și eu o scuză. Așa că, dacă tot am întârziat, am vrut să mă revanșez cu un traseu ceva mai deosebit. De ce zic că am vrut? Păi nu prea am putut, pentru că ni s-a cam terminat norocul după mai bine de 10 săptămâni în care totul a mers ca pe foaie. După cum spune și titlul, în acest clip o să-ți prezint cum am dat-o de gar cu traseul pe care voiam să-l parcurgem și cum ne-a redresat pe final. Până acum nu v-am spus care e treaba cu numele canalului. Păi e de fapt o metaforă și face referire la adevărata bogăție a țării și anume relieful, care ne oferă o mulțime de locuri de vizitat cu priveliș care îți taie răsuflarea. Dar de data aceasta am pregătit un traseu dintr-o zonă care reprezintă la propriu aurul românesc și anume un traseu la Roșia Montană. Dacă nu ești interesat de detaliile legate de traseu, poți sări direct la minutul 4, dar eu sunt de părere că așa o să ratez esențialul, dat fiind faptul că acesta este un traseu creat personal. În prima jumătate, traseul nostru se intersectează cu un traseu marcat pe bulină roșie, dar acesta nu cuprinde toate obiectivele pe care voiam noi să le atingem, așa că ne-am creat singuri un traseu. Traseul nostru începe din sat și continuă pe un drum forestier, de pe care se poate vedea foarte bine Piatra Despicată și Piatra Corbului. Din nefericire, Sfinxul Roșiei Montane nu a fost vizibil. Și continuăm traseul pe un drum forestier până în zona aceasta, de unde intrăm pe un drum asfaltat care ne duce în continuare la cariera de cupru de la Roșia Poieni. Traseul nostru continuă pe marginea carierei și de aici părăsim drumul și o luăm prin pădure. Atenție, pe aici nu este absolut niciun traseu marcat, este pur și simplu un traseu gândit de noi. Aici coborâm în vale și din ce am putut noi vedea pe hartă, pare a fi un pod peste care putem trece și mergem în continuare pe acest deal care ne duce până la satul Geamăna. Probabil toată lumea a auzit despre satul Geamăna, care a fost înghițit de deversările de steril de la cariera de cupru. Traseul acesta este unul destul de lung, are cam 20 de km dus întors, așa că dacă cineva ar vrea să îl facă, eu o să vă las un link în descriere de unde îl puteți accesa. Legat de dificultatea traseului, din analiza pe care am făcut-o, diferențele maxime de nivel sunt cam de 5-600 de metri, acestea fiind prezente la traversarea văii care desparte cariera de cupru de satul Geamăna. Deci aș putea spune că este un traseu de dificultate medie, dar dat fiind faptul că nu am putut parcurge tot traseul, nu știm sigur cât de relevante sunt datele luate de pe grafice. O să îți ofer mai multe detalii pe traseu, despre obiectivele vizitate și de ce nu am putut parcurge tot traseul.
Aici se poate vedea Piatra Despicată, care este un monument al naturii, o rezervație naturală de tip geologic, reprezentată printr-o stâncă din andezit, rezultată în urma unei erupții vulcanice petrecute cu mult timp în urmă. Și în depărtare se poate vedea și Piatra Corbului, care este tot o formațiune din roci vulcanice. La mai puțin de o oră de la începerea traseului, vremea începe să se strice și apar primii picuri de ploaie care s-au instalat și pe lentila camerei. Dar noi rămânem optimiști și ne urmăm traseul în continuare. De aici ne continuăm traseul pe drumul asfaltat care duce la cariera de Cupru, dar vremea pare că se strică din ce în ce mai tare. După cum se poate vedea, vremea nu a ținut deloc cu noi, așa că nici nu avea rost să ne mai continuăm traseul pentru că sigur nu am fi putut vedea nimic în carieră și nici măcar lacul de la Geamăna din cauza ceței. Așa că, ce am făcut? Păi ce să facem? Ce știm noi mai bine? Am improvizat. Nu puteam să ne terminăm ziua cu un eșec total, așa că am căutat alternative. Și anume, din moment ce am urmat traseul până în zona aceasta cu un traseu comun pe bulină roșie, am ales să facem traseul cu bulină roșie în totalitate. Din zona aceasta, traseul nostru ia la stânga și trece pe la Tăul Mare, după care coboară în sat până în centru. Traseul acesta pe bulină roșie se numește Circuitul Monumentelor Naturii și puteți găsi mai multe informații despre el dacă îl căutați pe internet. În ultimele cadre prezentate se putea vedea pe partea dreaptă indicatorul care ne arătau informații despre traseul pe bulină roșie și de acolo trecem pe partea stângă unde avem în continuare indicațiile despre traseu. Acest lac se află la o altitudine de aproape 1000 de metri și a fost construit la începutul anilor 1900 și la acea vreme se folosea pentru punerea în mișcare a instalațiilor de separare a aurului. Pe
malul stâng este și o zonă de pescuit special amenajată, unde am poposit și noi pentru pauza de masă. Traseul nostru se încheie aici, dar cu siguranță o să revenim în viitorul apropiat pentru a străbate traseul creat de noi și pentru a explora mai mult zona, deoarece sunt multe alte lucruri de văzut aici, printre care diverse cariere și mine dezafectate sau Muzeul Mineritului, unde pot fi vizitate fostele galerii romane lungi de zeci de kilometri, fiind unice în lume prin lungime și gradul de păstrare. Conform articolelor publicate, subteranele Roșiei Montane ascund peste 100 de kilometri de galerii săpate din perioada antică până în cea modernă. Probabil din cauza aceasta multe clădiri sunt afectate vizibil. De asemenea, în zonă sunt și alte trasee de drumeție pentru care există marcaje și indicații în centrul localității. Da, am spus că traseul nostru se încheie aici, dar asta nu e tot pentru ziua de azi. Doar pentru că într-un final am încheiat cu bine un traseu, nu schimbă cu nimic faptul că vremea ne-a stricat complet priveliștea. Așa că, după cum am specificat în descrierea clipului, am pregătit o surpriză pe final de zi și în drum spre casă am mai făcut o oprire în apropiere de localitatea Buru, unde am mai făcut încă un traseu, dar ceva mai scurt. Este vorba de un traseu circular prin cheile Borzești, cu o lungime de 1,5 km, care s-a dovedit a fi un traseu destul de distractiv, având și porțiuni pe care deplasarea s-a făcut de-a lungul râului pe cabluri atașate de stâncă. Vă recomand să începeți traseul prin partea stângă, unde aveți de urcat cam 50 de metri, după care mergeți pe teren drept până pe capătul circuitului, de unde coborâm pe partea de jos a traseului, care cuprinde câteva porțiuni pe care deplasarea se face pe cabluri și trepte atașate în stâncă, și ar fi ceva mai dificil de parcurs acea porțiune din sens opus.
atât pentru astăzi, acum chiar am încheiat cu totul. Sper că ți-a plăcut acest episod. Crearea clipurilor necesită destul de mult timp și efort, așa că m-ar ajuta dacă mi-ai da un like, nu-ți cer mai mult. Dacă ai ceva sugestii legate de trasee sau dacă ceva nu ți-a plăcut, lasă un comentariu în secțiunea de mai jos. Dacă îți place genul acesta de conținut, aruncă o privire și peste celelalte episoade. Și nu uita să te abonezi la canal. Eu postez un episod nou aproape săptămânal. Până data viitoare, numai bine!